Bună seara, dragii mei! Astăzi vreau să vă arăt o aplicație prin care putem să facem niște bănuți. Pe baza linkului primit ne putem face un cont foarte ușor. Ea se numește BigCommerce. Ne facem foarte ușor un cont, ne creăm un username, o parolă, introducem numărul de telefon cu prefixul țării aferente, ne înregistrăm și cam așa arată aplicația. Acum, ca să ne încărcăm aplicația cu bănuți, accesăm aici Deposit, ne alegem TRC20 aici, dăm Next și copiem linkul de TRC de aici, dăm Confirm și bineînțeles că ne folosim de aplicația Binance. Intrăm la Wallet și aici la Withdraw sau retragere ne alegem deja USDT. Aici introducem linkul copiat de pe BigCommerce. La Network introducem TRC20, aici dăm Confirm. Aici ne introducem suma pe care o avem disponibilă în Binance. Ca să vă dau un exemplu, eu aici am făcut cu 229 de USDT, am primit și confirmarea deja. Tot ce mai trebuie să fac este să copiez linkul ăsta Tuxeed de aici și să merg înapoi în BigCommerce ca să îl introduc aici, linkul ăsta de Tuxeed care l-am copiat. Aici sus introduc suma pe care vreau să o depun, 299 atâta cât am eu în Binance, și aici introducem screenshot-ul pe care l-am făcut de pe Binance, dau alege, dau confirm mai departe, așteptăm vreo 2-3 minute până când să ne intre bănuții pe aplicație și cam asta este. Sper să vă meargă, să facem bănuți.